rezumat, este o ediție dedicată familiei, o ediție liniștită, de continuitate și în același timp vrem să le spunem oamenilor, să le dăm un mesaj că lucrurile continuă, trebuie să respectăm normele, trebuie să fim prudenți, responsabili unul cu altul și lucrurile ușor, ușor vor reveni la normal și trebuie să încet să intrăm în normalitate. Acest eveniment este unul de semi-normalitate care sper să le dea curaj și speranță că dacă suntem atenți, dacă suntem responsabili, mâine va fi mai bine. A mostani időben megtörténtek a határzárlatok. Azt kell mondjam, hogy a környékünkön, itt Romániában, Erdélyben tényleg a helyiek, tehát inkább Erdélybe jönnek lent délebbről, mi pedig megyünk ugye a déli részhez, tengerpartra, tehát a turizmus be van indulva, de főleg a belföldi turizmus, és meg vagyok lepődve, hogy nagyon is jól. Tehát látjuk azt, hogy egyre nagyobb igény van arra a családbarát turizmusra, egyik fő témája ugye ennek a fesztiválnak is, és ez irányba is próbálunk elmozdulni, és persze arra, hogy igenis tudjuk a turisták számára felmutatni azt, hogy biztonságos borszék, és én úgy érzem, hogy itt nyertünk borszékkel, ugye, hogy kicsit azért távolabb esünk, magasan vagyunk, és egy picit úgy talán biztonságos a többi zsúfolt fürdőtelepedéshez képest. Îmi place foarte, foarte mult acest loc, pot să spun că m-am îndrăgostit de el. Eu cred că nu este om în țară să nu fie auzit de acest cuvânt borsec, dar sunt convins că foarte mulți compatrioți nu au fost în acest loc unde eu îi invit să vină, să și vadă ceea ce doar au auzit. Turismul este extraordinar la noi în țară, este foarte frumos, iar Borsec este un loc turistic unde trebuie să revenim cu drag sau să venim dacă nu am fost niciodată. Deci Fălticeni Suceava. De ce am ales Borsecul? Am venit să ne simțim și noi bine în sfârșit de săptămână, sâmbătă și duminică, un weekend. Vă place? Da. Nagyon szerettem, ide járok télen is síelni, és minden. Minden. A táj, a gulyás és az emberek.